ale Sfinților Greșilor Dumnezeiești Părinți Joachim și Ana și pentru ale tuturor Sfinților să ne miluiască, să ne miluiască pe noi, ca un bun și de oameni iubitor. Viața acestui Sfânt Antonie cel Mare.
Ați ascultat când dat la strană acel tropan frumos care începe așa. Glasul Evangheliei prea cuvioase părinte, glasul Evangheliei ascultând, lumea ai părăsit. Ce s-a întâmplat? Sfântul Antonie cel Mare era un tânăr care venea la biserică așa cum veniți și dumneavoastră astăzi. Stând la slujbele bisericii, era atent la cuvintele Evangheliei. Și spune viața Sfântului că odată se gândea el cum Sfinții Apostoli au lăsat familiile lor și l-au urmat pe Mântuitorul. Și era frământat de acest gând, admirându-i pe Sfinții Apostoli. După care a ascultat din faptele Sfinților Apostoli, deci din Sfânta Scriptură, capitolul, cartea, faptele Sfinților Apostoli, perioada de început a creștinismului, când dintre creștini aduceau averile lor și le puneau la picioarele apostolilor, iar aceștia le împărțea celor nevoiași. Și acei care aduceau averile lor deveneau și ei propovăduitori. Și se gândea și la acest lucru. Odată, fiind la biserică, a auzit Evanghelia cu acel tânăr, țineți minte, tânăr bogat, care a venit și l-a întrebat pe Mântuitorul ce să fac ca să câștig viața cea veșnică. Și după ce Mântuitorul i-a spus să facă cele ale legii și l-a spus că le face de când e mic aceste lucruri, și a spus ce să fac în plus. Și atunci Mântuitorul îi răspunde, dacă vrei să fii desăvârșit, vinde-ți averile tale, împarte la săraci și vino și urmează mine. Aceste cuvinte, acest glas al Evangheliei, glas al Mântuitorului, ascultând de Sfântul Antonie, tânăr fiind, avea între 18 și 20 de ani, părinții murise. Deci rămăsese orfan și avea grijă și pe sora lui. Dar ascultând aceste cuvinte, l-au pătruns și a spus așa, și mie sunt adresate aceste cuvinte. Și dacă Dumnezeu mi-a vorbit prin Evanghelie și mi-a adresat, le voi pune în practică. Și atunci s-a hotărât să vândă, să împartă averile moștenite de la părinți, și erau averi destul de mari, spune viața Sfântului, 300 de parcele de pământ roditoare. Ceea ce era ceva, mai ales în lumea de atunci. Le-a împărțit la cei nevoiași, a ținut o mică parte ca să poată avea cu ce să o îngrijească pe sora lui, iar el s-a retras, chiar dacă era în casa lui, într-o viață de rugăciune, desprinzându-se de lume. Mănăstirile, dragii mei, atunci ne aflăm în secolul al III-lea, Sfântul Antonie cel Mare a trăit între anii 250-350 după Hristos, viața monahală încă nu avea forma cea de astăzi, ci cei care vreau să ducă o viață mai deosebită se retrăgeau la marginea satelor unde locuiau ei înainte, singuri, și acolo duceau o viață mai mult în rugăciune și în post. Și așa era atunci obiceiul și așa l-a pus în practică și Sfântul Antonie. El s-a retras din lume, nu mai interacționa în modul ca înainte cu lumea, ci se ruga mai mult. Și mergea și căuta pe acești oameni în duhovnicii, se retrași și învăța de la ei, și spune viața Sfântului în continuare, ca o albină luat de la fiecare. De la unul a văzut că este înaintat în postire, la altul a văzut că este înaintat în răbdare, altul era aprofundat în rugăciune. De la fiecare a învățat aceste lucruri și alerga repede la casa lui, se închidea acolo și le punea în practică. Într-o zi, ascultând la biserică și aceste cuvinte, că nu vă îngrijiți de ziua de mâine, s-a hotărât să dea și partea aceea de avere care a ținut-o pentru sora lui,
să o împartă la săraci, iar pe sora lui a pus-o la o comunitate de fecioare, care și ele stăteau împreună o viață curată, o viață de rugăciune și de post. Iar Sfântul Antonie s-a retras și el la marginea sacului la început, ducând o viață așa cum a învățat de la cei bătrâni de straș. Diavolul, văzând că acest tânăr începe să meargă pe o cale ascezei, s-a tulburat și a început să vină asupra lui ca să-l întoarcă de la această cale. Și prima oară a venit cu gândurile, cu amintirile din trecut. Și a început să-l influențeze pe Sfântul Antonie, ca să-i pară rău că a împărțit averea, să-i pară rău că s-a desprins de lume, îi aducea în minte gândul că poate sora lui nu va avea cu ce trăi și că a greșit, îi aducea în minte bunătățile de care s-a împărtășit înainte de a începe acest mod de viață ascetic. Sfântul Antonie, povățuiți niște de bătrâni aceștia, întăriți fiind de ei, când aceste lucruri năvăleau asupra lui gândul, el mai mult accentua rugăciunea, metanile, închinăciunea, lacrimile, ridicarea mâinilor către cer și postul. La început, încă o dată în zi, apoi încă o dată la două zile, apoi o dată la patru zile. Diavol, văzând câtă forță are acest tânăr și că nu se clintește deloc, nu se învoiește deloc cu aceste gânduri aduse de el, s-a cutremurat și s-a pregătit mai tare și a venit asupra Sfântului Antonie, unul din cei mai periculoși, mai ales în perioada de tinerețe, diavolul, și Duhul sau Dragul sau Diavolul curvie. Și acesta a început să-l chinuie. Atât de mult îl chinuia încât spuneau cei care l-au văzut că se vedea pe fața lui lupta care o ducea în interiorul său cu acest Duh al desfrânării. Și dacă la început era nevăzut diavolul și doar îl influența la nivel de minte, la un moment dat chiar a apărut în chip de copilaș negru pe față, în fața Sfântului Antonie. Și ca să-l păcălească pe Sfântul Antonie, a început să se comporte ca un copil supărat, plângând că iată a încercat tot asupra Sfântului Antonie și nu a reușit, și iată că Antonie l-a învins pe el. Ce a spus diavolul? Dacă n-am reușit să-i clintez mintea spre desfrâu, măcar să se învoiască cu mintea, dragii mei, vedeți că accentuez și pun un pic accent pe detaliile acestea. Aș putea să vă prezint viața Sfântului într-un rezumat rapid, dar pun accent pe aceste detalii, fiindcă prin viața Sfântului Antonie, noi am moștenit o mare comoară. Și aceasta o datorăm Sfântului Atanasie cel Mare. Sfântul Atanasie cel Mare, Patriarhul Alexandrei, fiind prieten cu Sfântul Antonie cel Mare, om cu o educație duomnicească și lumească aleasă, și-a dat seama cât de prețioasă este această relație care a avut-o cu acest mare Sfânt. Și de aceea a cules prin discuțiile cu Sfântul Antonie, cu ucenicii săi, detalii din viața Sfântului și le-a lăsat în scris. Rare vieți de Sfânt le avem moștenite așa de detaliat. Și prin aceasta, dragii mei, învățăm cum se duce o luptă împotriva diavolului. Și vedeți că și totodată învățăm și cum diavolul și ce strategie are diavolul în a dărâma pe un om care vrea să-i urmeze lui Hristos. Și ați văzut că, văzând că nu l-a clintit în a se învoi cu gânduri de desfrânare, țineți minte, în a se învoi cu gânduri de desfrânare, și accentuez acest lucru, fiindcă noi trăim într-o lume în care informația majoritară este pe fondul desfrânării, vă readuc aminte că spunea Preasfântul Hristostom, care a făcut psihologia la Princeton și acolo avea acces la date, spunea că
aproape 80%, acum vreo 10-15 ani spunea acest lucru, din dialogul, din subiectele de dialog dintre oameni în perioada de atunci, avea ca fond partea aceasta de sexualitate de desfrâu. Iar o altă statistică spune că 70% din informațiile de pe internet sunt cu astfel de caractere. Iar Sfânta Evanghelie, Sfânta Scriptură ne învață așa: cine doar se gândește cu un gând de desfrânare asupra unei persoane, că e bărbat, că e femeie, nu contează, și a curvit în sufletul său. Și iată, de aceea, dragii mei, acești sfinți erau atât de atenți și duceau o luptă încordată cu gândurile lor în a le stopa, în a nu lăsa și a nu se învoi cu el. Iar diavolul, văzând că nu l-a trezit pe Sfântul Antone, a venit să-l păcălească cu alt duc, și anume a mândriei. Și de aceea el se făcea că este supărat, că nu l-a înfrânt, spunând că iată mai înfrânt ca să se mândrească Sfântul Antone ceva. Iar Sfântul Antone spune: dar cine ești tu? Păi eu sunt Duhul desfrânării. Eu induc în oameni gândul acesta de desfătare trupească. Eu încerc să împing pe oameni spre păcat, spre desfrâu. Eu am fost și te-am luptat pe tine. Și Sfântul Antone îi spune: dacă n-ai reușit, dacă am reușit eu cu ajutorul lui Dumnezeu să nu dau curs ispitelor tale, înseamnă că, de fapt, puterea ta este limitată. Și astfel îmi dau seama cât de mare este Dumnezeu. Și numai când auzea numele de Dumnezeu sau de Iisus Hristos, diavolul fugea. Așa a început lupta duhovnicească a Sfântului Antone, dragii mei, încă de aici, la marginea satului în care a trăit. A început să urce duhovnicește. După un timp, Sfântul Antone cel Mare a vrut să plece mai departe. De aici încolo începe o viață nouă. Aproximativ nouă, fiindcă puțini au fost cei care s-au desprins de comunitățile lumești. Ei stăteau, așa cum am spus, la marginea satelor și acolo duceau viața de pustnicie. Sfântul Antone a spus că vrea să plece mai departe, mai în adânc. Și a cerut unui bătrân să meargă cu el, care nu a spus că este bătrân și rămâne acolo. Și atunci Sfântul Antone a plecat departe de locuințele acestea omenești și a găsit un mormânt. Mormintele erau verticale, săpate așa în stânci, ca niște pește. Și s-a sălășuit acolo, în acel mormânt, rugând pe cineva să-i pună o piatră peste mormânt și rugându-l pe acea cunoștință să vină din când în când să-i aducă și printr-o deschizătură mică să-i dea pâine și apă. Și așa, dragii mei, a început lupta Sfântului Antone cel Mare în acest mod de viață, de zăvorât. Cei care ați fost poate la Lavra pe Cerska, la Ghie, ați văzut în acele pește, acele tuneluri săpate în marul râului de acolo, ați văzut cum erau chilii în care ușile erau închise și scria Sfântul Tihon zăvorât și așa mai departe. Și astăzi mai sunt foarte puțini care își iau acest mod de viețuire. Iată că Sfântul Antone a început de atunci acest mod de viețuire. Aici, în această pește, în acest mormânt, dragii mei, diavolul a venit la el. Și văzând că n-au reușit să-i ducă în minte, ca să se învoiască mintea lui cu păcatele, cu aducerea mintei, cu desfrânarea, cu mântuirea, au venit cu o altă metodă, și anume cu bătaia, cu un fricoșan. Și au venit și au început să-l bată pe Sfântul Antone, astfel încât, odată când a venit cel care trebuia să-i aducă pâinea și apa, chemându-l să vină, nu a auzit decât gemete, și atunci a dat piatra de la rânzare mormântului și l-a găsit pe Sfântul din jos, bătut aproape de fiul. L-a luat în spinare și l-a dus la biserica rânzare, l-a învins acolo, l-a chemat cu oameni și
Aceștia erau și-au văzut grieturi și bătăi cu corpul său. Au stat lângă el să supravegheze, iar în noaptea Sfântul s-a și-a revenit un pic și în timp ce ceilalți dormeau cerere conștiinței să ducă înapoi în momentul să continue lucrurile. Și Sfântul este dus înapoi și duce mai departe. Dar văzând că nici cu bătaia n-a putut, au început să vină sub formă unor animale cumplite, răgnind asupra lui, încercând, făcându-se călmușile ca să-l sperie, să-l dezlădăjdească. Lupta a fost scumpă, dragi. Era singur, înconjurat de acești diavoli sub aceste forme. La un moment dat, când lupta era foarte intensă, partea acoperișului mormântului s-a deschis și a venit o lumină din cer care a căzut peste Sfântul Antonie cel Mare. Diavolul a dispărut. Atunci Sfântul Antonie și-a dat seama că, iată, Dumnezeu îl cercetează în forma aceasta și a început să plângă strigând: Prea dulcele meu, Iisuse, unde ai fost când acești diavoli mă băteau și au venit asupra mea? Și a auzit glas din cer care a spus: Antonie, eu am fost lângă tine și am vrut să văd răbdarea ta în a rezista, în a lupta împotriva acestor diavoli. De acum încolo nu te voi mai părăsi niciodată. Și într-adevăr, Mântuitorul, dragii mei, a fost El. Cât a încercat diavolul, și vă rog să citiți cu atenție ca un studiu viața Sfântului Antonie, cât a încercat de-a lungul vieții să-L păcălească, să-l distragă de la viața dumnezească, nu a reușit să facă acest lucru. După 15 ani, după 15 ani de viețuire în acest moment, Sfântul Antonie cel Mare a vrut să plece mai departe, mai în pustie. Mai aflând oamenii că trăiește un pusnic, o viață frumoasă, au început să-L caute datorită de cazurilor și nevoilor lor. Și deja prin Sfântul Antonie, având pe Mântuitorul alături de El și în El, s-au făcut minuni și se vindecau oameni, îndrăciții se vindecau, diavolii curgeau și cuvintele frumoase de povățuire curgeau din gura lui. Și oamenii, bineînțeles, s-au venit ca la un izvor să se adapte de la Sfântul Antonie cel Mare. În schimb, Sfântul Antonie cel Mare a simțit că acest lucru îl slăbește ca viață duhovnicească și atunci a vrut să plece mai departe. Și a plecat departe și s-a oprit într-un loc undeva, nu departe de Nil, și acolo a găsit ruinele unei vechi cetăți și s-a așezat acolo, în acele ruine, s-a închis acolo și a început să-și ducă viața mai departe de duhovnicească. Aici, dragii mei, tot așa, aflându-l oamenii, din când în când veneau și aruncau peste ziduri de mâncare. Oamenii au început să-l caute, vestea lui s-a dus și în mare cetățe, Alexandrei, a auzit de viața unui astfel de sfânt. 20 de ani a trăit aici închis. Și veneau oameni și cereau sfaturi, cereau ajutor, iar Sfântul de după zi, fără să-i vadă, îi călăuzea și se ruga la Dumnezeu ca să-i vindece și să-i vindeca. La un moment dat, oamenii atât de doritori erau să-L cunoască, să-L vadă, să-L asculte, să-L urmeze, că deja mulți dintre oameni spuneau și noi vrem să urmăm o viață ca ta. La un moment dat, Sfântul n-a mai putut să stea închis, chiar oamenii au dărâmat intrarea în acea loc, în acea cetate mică sau conștiință în care stătea și au vrut să vadă. Și atunci Sfântul a ieșit afară la ei. Spune viața Sfântului că mulți credeau că va fi un om foarte uscat, foarte de posturile îndrungate pe care le ducea. Dar Dumnezeu l-a ținut încât era un om cu o față luminoasă, cu față veselă și oamenii au fost foarte încântați de vederea Sfântului Antonie cel Mare. Și așa, dragii mei, a început construirea mănăstirilor, iată, în această zonă, în zona apropiată de Nil, unde s-au construit mănăstiri după mănăstiri, deci veneau oameni să urmează acest tip de viață. Și de o parte și de alta Nilului.
De aceea în viața Sfântului vedeți că Sfântul pleca de la o mănăstire la alta ca să-i povățuiască pe monahii aceștia. Și odată neavând ce trece Nilul, a binecuvântat fata Nilului și au venit crocodilii și l-au luat și pe el și pe ucenicului pe spatele lor și l-au trecut Nilul de partea cealaltă și la fel l-au dus înapoi. După un timp, când deja nu sute, mii de oameni s-au strâns în jurul Sfântului Antonie, urmând viața monahală, Sfântul și-a dorit să se ducă mai departe în adânc, aducându-și aminte de viața care a dus-o el în singurătate. Dorul după această viață, tot timpul a rămas în interiorul lui. Și atunci Sfântul Antonie cel Mare se oferește să plece. La început a vrut să urce pe Nil mai departe, dar un glas de la Dumnezeu i-a spus: degeaba te duci mai departe, du-te mai adânc în pustie, adică să intre deja mai adânc în Sahara. Și a mers, dragii mei, în pustiu, 3 zile continuu, căutând un loc unde să se stabilească. Pe drumul acesta, diavolul l-a ispitit și știți cum, i-a pus în față o farfurie de aur, ca să se încânte, să pună mâna pe ea. Și Sfântul foarte frumos a spus că nu are nevoie de aur și nici nu are cum să apară aur aici și că este o șelăciune diavolească. Și atunci a dispărut. A mers Sfântul până a ajuns la un munte înalt și acolo a văzut un noi cu izvor de apă și acolo s-a sălășuit Sfântul și a făcut mănăstirea sa din adâncul pustiei. Cu darul lui Dumnezeu, iubiților credincioși, fără a visa vreodată că o să ajung acolo, dintr-o întâmplare, și vă pot spune pe scurt, un grup de creștini din Brașov au vrut să meargă să viziteze Țara Sfântă și locurile sfinte din Egipt. Și au cerut Preasfântul Flavian să vină împreună ca să meargă la aceste lucruri. Preasfântul le-a promis, dar în cauza unui problem n-a putut să meargă. Și ca să nu rămână oameni mâniți, m-a sunat dacă să mă duc în loc. Și așa am ajuns și eu să văd locul acesta. Și am fost la mănăstirea aceasta. Știți cum este? Un munte gol golit și la poale muntelui stâng și dune de nisip. Așa este locul în care s-a dus Sfântul Antonie cel Mare. Fiind acest ochi de apă, era o mică oază în care creșteau câțiva finici. Și Sfântul i-a plăcut acest loc și acolo s-a sălășuit. Ce credeți că oamenii care îl căutau nu l-au aflat? După un timp l-au aflat și au venit și aici. Și aici s-a dezvoltat iarăși un mare mănăstire. Mai târziu, nu mult spre sfârșitul vieții, Sfântul Antonie urcă pe muntele acesta și pe la jumatea lui este un platou și este o peșteră și acolo de multe ori Sfântul pleca din mănăstirea de jos, urca la această peșteră și ducea câteva zile o viață în singurătate, care coboara din nou la monah și povățuia. Sau veneau la un moment dat, când era deja mai în vârstă, stareții de la mănăstiri și părinții domnicești de la multe mănăstiri urcau pe acest munte, acum se urcă 2000 de drepte și se întâlneau pe acest platou. Venea Sfântul din peșteră, se așezau jos și câteva zile, fără a mânca nimic, stăteau și vorbeau lucruri dumnezeiești. Foarte frumos, dragii mei, este această imagine care vă spun, tremură și acum vocea și îmi dau lacrimi că am urcat acolo la peștera Sfântului Antonie. Sfântul Antonie, dragii mei, i-a povățuit pe monahi. Atâta dare a dat Dumnezeu că, deși n-a avut carte, cunoștea Sfânta Scriptură și dădea niște răspunsuri de o profunzime adâncă. Așa cum Mântuitorul a dus aminte la vârsta de 12 ani la templu, i-a uimit pe învățat, așa darul Dumnezeu s-a coborât peste Sfântul Antonie și i-a uimit pe oamenii de atunci. Vestea lui s-a dus, cum am spus, și în Alexandria, care era un centru de filozofie a lumii antice. Și filozofi mari învățați, auzind că el nu avea școală și totuși a strâns mii de oameni în jurul lui. Unii dintre ei s-au dus, mai ales unii care erau din lumea păgână,
ce era închinător la idol, filozof, s-au dus să-și bată joc de Sfântul Antonie. Și iată că, de exemplu, astfel ajung doi filozofi din Alexandria la el, iese Sfântul la ei și la un moment dat ei de sus, așa îi spun Sfântului, dar tu n-ai nicio carte, tu n-ai citit nimic. Ce știi tu? Și Sfântul Antonie le spune așa, mie să-mi răspundeți o întrebare, ce este mai întâi, cartea sau mintea? Și filozofii au stat, s-au gândit și au spus mintea. Și atunci Sfântul spune, vezi, vedeți, dacă ai o minte curată, o minte dăruit cu darul lui Dumnezeu, nu ai nevoie de cărți. Și filozofii au rămas uimiți, s-au întors umiliți. Alții, dragii mei, au venit și au început să le spună de... au venit cu gândul de a combate creștinismul și mai ales crucea. Adică ideea că Iisus Hristos, Dumnezeu fiind, a fost răstignit pe cruce. Și au început tot așa de sus să vorbească contra crucii în fața Sfântului Antonie cel Mare. Iar Sfântul Antonie cel Mare a lăsat un pic, după care le-a spus așa, ia spuneți-mi voi mie, ce este infinit mai frumos și mai și adevărat ca Dumnezeu să ia trupul nostru de om, ca pe om să-L facă Dumnezeu, vis-a-vis de zeii voștri care și-au trup de animale și vă închinați lor? Și filozofii au rămas și ei uimiți de cuvintele acestea profunde. Deci pe voi, religia voastră, vă coboară rândul animalelor, pe când credința noastră, cea adevărată, ne ridică pe noi oameni la nivelul lui Dumnezeu. Hristos s-a făcut Dumnezeu ca să-L facă pe om, să-L îndumnezeiască. Și astfel, dragii mei, în acest mod, citiți și o să vedeți dialogul acesta. Aceștia rămâneau uimiți, plecau capetele jos și plecau în Alexandria și mulți dintre ei se converteau la creștinism. Sfântul Antonie cel Mare, pe lângă marele povățitor a călugărilor, dragii mei, să vedeți ce frumos le descrie călugărilor și învață cum să lupte împotriva diavolului, dând exemple din viața lui personală, cum a luptat și cum diavolul a încercat să-l dărâme. Pe lângă aceste învățături, în care călugărilor le atrage atenția să fie foarte motivați în această luptă, adică să nu slăbească această luptă. Țineți minte și credeți-ne și noi monahii dumneavoastră creștini. Și spunea așa Sfântul Antonie cel Mare, să luptați în fiecare zi ca și cum atunci ai fi intrat în viața aceasta de pusnicie. Știți cum este omul, dragii mei? La început, când intră, de exemplu, în viața monahală, vine în mănăstire, sau află de credința Hristos, sau cunoaște, are o descoperire, citește o carte frumoasă și este impresionat, pleacă așa cu o râvnă. Dar după un timp începe să-i scadă râvna. Începe să scadă râvna, apare lene, apare indiferența, te mai trezește câte un necaz, câte o boală, mai vezi că îți moare un prieten sau suferă un copil de-a tău și așa mai departe. Sfântul Antonie cel Mare spunea așa, să luptați ca și cum atunci ați intrat în pustie, zi de zi, zi de zi, și spunea, nu vă uitați și nu vă gândiți că lungimea unei vieți este de 50, 60, 100 de ani, că asta este nimic față de ce vom câștiga veșnicia în Împărăția lui Dumnezeu. Și călugării plecau și își duceau lupta mai departe. Unul din cele mai mari ispite în viața de pusnicie, dragii mei, era Achelia, se cheamă Duhul Achelii sau Duhul Amezii. Călugării care stăteau în pustie, se trezeau, dormeau puțin, se trezeau dimineața și începeau rugăciunile, aveau un spor, un tonus, să spunem, din cap. După ce ștergeau rugăciunile, începeau lucrul mâinilor, rogojind, linguri. Sunt cărți foarte frumoase și vi le recomand, dragii mei, Viața cotidiană a Sfinților din deșert. De ce le recomand? Mai ales trăind zilele de astăzi, nu se știe cum o viață de creștin o vom putea duce poate undeva retras. Și atunci, cu mai multă atenție, trebuie să ne aplicăm asupra acestor sfinți
vieții acestora de pustie, să înțelegem cum cu puțin și-au dus o viață de creștini, o viață de sfințenie. Și făcând lucrul mâinilor, totul mergea bine. Vine amiaza. După ce trecea amiaza, cam, spun unui scriitor, cam după ora 1, 2, cam în jurul orei 3, 15, a venea asupra lor un duh, un diavol, ca plictisere. N-aveau, începea să n-ai stare, nici chef de lucru, nici de rugăciune. Era perioada cea mai grea din zi. Și spune că atunci unii neatenți începeau să se uite pe jean și ce vedeau? Pustie, dune de nisip sau munți. Dar uitându-se pe jean, practic gândurile lor plecau spre casă, spre cetăți, spre viața de trecut. Spun Sfinții Părinți că era una din luptele foarte grele care veneau la cei înaintați care nu mai aveau, să spunem, lupte cu pântecele, cu desfrânarea, din acest duh al archierii, al plictisirii. Și de multe ori, unii astfel lăsau totul și plecau în lume. Ei, Sfântul Antonie cel Mare așa le spune. Ca și cum ar fi fost prima zi. Azi este din nou prima zi, mâine este din nou prima zi. Luptă, fii încordat, luptă până la sfârșitul vieții. Așa vei câștiga în Împărăția Lui Dumnezeu. Dragii mei, încordarea aceasta duhovnicească nouă ne lipsește în zilele de acum. De lăsarea, indiferența, lenea, atracțiile acestea lumești duce la o, cum zic eu, o delăsare duhovnicească. Să încercăm să ne impunem acest mod de a gândi și de a fi pe care Sfântul Antonie cel Mare îl recomandă prin ucenicii săi. Pe lângă sfaturile acestea monahale foarte interesante și v-am spus, trebuie studiate acestea, Sfântul Antonie cel Mare a fost și un luptător pentru adevărul de credință. Sfântul Antonie cel Mare, când a auzit că în Alexandria sunt prigoniți creștini și sunt făcuți mucenici, a lăsat pustia și s-a dus în Alexandria ca să devină și el ucenic. Și cât a ieșit, s-a îmbrăcat frumos, s-a pregătit și a ieșit pe străzile largi ale Alexandriei. Și cât ieșea și propădea credința, Dumnezeu l-a copilat astfel încât nu a pus nimeni mâna pe el să-l ucenicească. De ce? Mai aveam nevoie călugări din pustie, de călugări de călăuzirea lui. Și a plecat un pic de zamăcit, că n-a murit prin ucenicie, s-a întors din nou cu pustie, zicând că asta este voia Domnului. Când în Alexandria, arienii au început să prindă putere, Sfântul Antonie cel Mare a ieșit din pustiu și a venit și a propovăduit credința adevărată, spunând că Fiul lui Dumnezeu, Iisus Hristos, este Dumnezeu desăvârșit și nu este creația lui Dumnezeu, așa cum spuneau arienii. Foarte dur și sever a fost cu acești eretici, cu ereticii din al Sfântul Antonie cel Mare. A fost și un mărturisor al credinței. Dragii mei, Bunul Dumnezeu l-a ținut pe Sfântul Antonie viață 105 ani. A mâncat marea majoritate a vieții lui de 85 de ani de pustie. A mâncat doar pâine, apă, sare și câteva verdețuri din când în când. Spune că la 105 ani mintea lui era întreagă, fața lui era luminoasă, dinții avea toți, doar un pic păciți. Și înainte de a muri, Dumnezeu i-a descoperit acest lucru, El cheamă pe ucenici și spune să mă îngropați într-un loc secret și nu aveți binecuvântare să spuneți la mine. În perioada aceea în Egipt erau obicei că oameni cu viață frumoasă care mureau, erau luați de creștini și nu erau îngropați, erau îngheliți în niște plături și țineau în locuri și venerau acestea ca moaște. Dar Sfântul Antonie nu era de acord cu acest obicei, ci le spunea, trebuie să fim îngropați în pământ. Și așa a lăsat și dorința lui. Și ca nu cumva să vină ucenicii să dezgroape, a poruncit acestor doi ucenici să plece, tocmai ca și Moise, să-l ducă într-un loc ascuns să-l îngroape. Când eram pe platou acela, când era peștera Sfântul Antonie, mă uitam, oare pe unde l-o fi îngropat? Dar am spus că cât s-au trecut pe aici și cât s-au căutat,
N-am avut noi timp să-L căutăm pe Sfântul Antonie cel Mare. Oricum, Sfântul Antonie spunea, ne vom vedea în fața judecătorului la două judecate. Aceasta este în scurt, foarte pe scurt, viața Sfântului Antonie cel Mare. Este un manual de educație duhovnicească, de creștere a, spre, pe care aceasta a mântuirii spre Sfințenie. Dragii mei, m-aș bucura ca dintre dumneavoastră, auzind glasul Evangheliei tocmai ca Sfântul Antonie, să urmeze și viața monahală. Chiar dacă nu urmează viața monahală, măcar să se întărească în credință și să câștige vitalitate a merge mai departe pe calea aceasta a mântuirii. Fiindcă cu toții vrem să ne mântuim, să ne mântuim Dumnezeul nostru, care este toată slava, cinstea și înțelepciunea, în vecii vecilor. Amin. Ne trăim la zi.